Salutare! Multe vești, nu știu cum să le restructurez astăzi pentru că se întâmplă foarte multe lucruri foarte interesante, dar o să încercăm să împărțim, așa cum o facem de obicei în ultimul timp, materialul în două. Și astăzi, în prima fază, vom vorbi ca o introducere despre ce a făcut Trump în ultimul timp cu telefonul buclucaș și mai multe fapte pe care le-a făcut în defavoarea Ucrainei. Și o să mergem pe mâna publicației Semafor, care a anunțat că Trump este de acord să recunoască Crimeea, teritoriul rusesc, și SUA sunt pregătite să susțină o declarație în acest sens la ONU. Rușinos. Radio Russia TV de fapt, a anunțat și această victorie. Turcia a ieșit ieri și a anunțat că nu va recunoaște Crimeea ca parte a Rusiei, cerând integritatea teritorială completă a Ucrainei. SUA a oprit finanțarea programului pentru găsirea copiilor ucraineni răpiți de către ruși, știrea pe care v-am dat-o ieri. Foarte, foarte jenant și rușinos de asemenea. Tot SUA s-au retras zilele trecute din grupul țărilor care organizau investigarea crimelor comise de ruși de la declanșarea războiului. O altă faptă de rușine a Statelor Unite, Tulsi Gabbard a avut un interviu la NDTV World, care face înconjurul lumii, după ce a dat ieri share la o postare a lui Miles Chong, care este un influencer de pe X, pro-China și pro-Rusia. A promovat, după ce Chong ăsta a promovat propaganda rusă încă de la începutul războiului, spune că Ucraina nu este democrație, că Rusia s-a simțit amenințată, că în Ucraina sunt laboratoare secrete pentru arme biologice, deci întreaga propagandă a Kremlinului este în momentul de față nu doar acceptată, ci și sponsorizată și promovată de către directoarea Serviciului American de Informații, care a declarat legăturile dintre cele două țări, adică Rusia și SUA, sunt cu vechime. Continuăm să vedem o consolidare a acestui parteneriat și să recunoaștem interesul reciproc al ambelor țări, centrat pe pace, libertate, prosperitate și securitate. Avem doi lideri din două țări grozave, care sunt prieteni foarte buni și foarte concentrați asupra modului în care putem consolida obiectivele comune și interesele comune. Deci, ei doi sunt prieteni. Mai era mizeria cu Trump, care și ieri și astăzi a insistat cu povestea soldaților ucraineni înconjurați la Kursk, despre care v-am povestit. De fapt, știm foarte bine că nu a existat nicio înconjurare. În plus, prostul ăsta de Trump a spus că rușii au salvat vieți, ascultând de el. Trump, care le-a cerut rușilor să le dea drumul. Trump a vorbit aseară despre negocieri cu Rusia, despre împărțirea centralelor și mă întreb ce se va întâmpla cu centrala de la Zaporojie. O centrală care e o centrală nucleară pe care în momentul de față, așa cum știm, este în mâna rușilor. O negociere cu ăștia ar însemna că și această regiune ar fi anexată de rusi. În timp ce Trump a pus presiune pe europeni pentru a-și asuma garanții de securitate și trupe de menținere a păcii în Ucraina, Putin își menține poziția de a refuza acest plan. Deci nu are sens condiția lui Trump. Presa rusă și oficialii Kremlinului, inclusiv președintele rus Vladimir Putin, au cerut în mod constant Ucrainei să predea în totalitate regiunile Donetsk, Lugansk, Zaporojie și Herson, inclusiv zonele pe care forțele ruse nu le ocupă în acest moment. Și așa cum vă povesteam și ieri și zilele trecute, Institutul pentru Studiul Războiului a susținut că Noua Rusie este o parte integrantă a Rusiei, iar purtătorul de cuvânt al Kremlinului, Peskov,
a definit această nouă Russia, noua Rusie, ca fiind întreg estul și sudul Ucrainei, inclusiv aceste regiuni de care vă vorbeam, la care se adaugă Harkiv, Dnipropetrovsk, Odessa, Nikolaev, conform unei hărți pe care v-am dat-o și ieri. Deci, oameni buni, de ce se întâmplă toate aceste lucruri? Se întâmplă pentru că, așa cum vă spuneam, după părerea mea, Donald Trump este un agent de influență a Rusiei, iar Europa, sper eu că s-a trezit și nu mai are nicio speranță în ceea ce privește Statele Unite ale Americii. Și o să intrăm pe o treabă destul de nasoală care s-a întâmplat ieri, nu știu dacă ați văzut, alaltăieri, în weekend de fapt. Am tot stat să mă gândesc să o dau sau să nu dau, pentru că la început când am văzut-o, părea ca și un fel de fake news. N-am crezut că așa ceva se poate întâmpla, că sârbii pot să-și facă rău în așa hal propriului popor. În Serbia, de fapt, s-au folosit arme sonice ca să se disperseze mulțimea. Aceste arme se numesc Elrad și generează niște sunete foarte puternice cu efect imediat de durere intensă în urechi și poate să ducă chiar la surzire. De unde au sârbii aceste arme, Elradurile? Dincolo de faptul că a folosi aceste arme împotriva propriei populații este o ticăloșie maximă. Sârbii au aceste arme de la ruși, de la guvernul rus. Și acum o să vă arăt de fapt ce s-a întâmplat, văzut din mai multe unghiuri, pentru că n-am avut curaj să vă arăt așa ceva zilele trecute, pentru că consideram că poate e un fake news sau ceva de genul ăsta. Am zis să nu împrăștiu așa ceva. Bun, hai să vedem ce s-a întâmplat. Deci la protestul de peste 300.000 de oameni din Serbia, ce au făcut autoritățile? Au aruncat, așa cum se vede în imagine, cu un tun sonic, deci este o armă Elrad, care provoacă panică maximă, dureri foarte mari în urechi. Vedeți oamenii ce... Eu am crezut în prima fază, zic, ăsta e fake news, nu se poate să... E ceva fake news. Și iată că nu este fake news, oameni buni. Armă rusească folosită în Serbia, iată, împotriva propriei populații. Așa ceva nu s-a mai văzut. Guvernul președintelui Vučić este responsabil de această maltratare a propriilor cetățeni. Iată, văzută din mai multe unghiuri. Aici se va vedea mai bine. Iată. Vedeți cum se mișcă și copacul și acest stativ. Deci este vorba despre o armă care este interzisă a fi folosită împotriva populației, așa cum vă spuneam. Rușine